Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Preacucernice Părinte Paroh Marcel, Preacucernice Părinte Emanuel, preaiubite coleg teolog Sergiu Păcurar și iubiți credincioși, mă bucur să fim astăzi împreună la această slujbă de vecernie cu litier în Casa lui Dumnezeu. Biserică, locașul sfânt al Domnului pe acest pământ, de viacuri ne adun mereu în brațele lui Dumnezeu. Un scurt gând dintr-o priceasnă dragă. Pericopa evanghelică de mâine, de la Sfânta Liturghie, ne înfățișează un episod biblic din Predica de pe munte, care ne vorbește despre grijile vieții. Fiecare dintre noi poate avem griji. Și trei aspecte importante le găsim în această pericopă. Mântuitorul ne spune să nu ne închinăm la alt Dumnezeu decât Lui, nu și Lui Mamona. O primă grijă. A doua grijă, ce vom mânca, ce vom bea, cu ce ne vom îmbrăca. Da, este o grijă firească, poate, pentru fiecare dintre noi. Însă, trebuie să-L avem în prim plan pe Dumnezeu. Sigur că poate, e adevărat, am trecut printr-o perioadă grea, prin care sperăm noi să nu mai trecem. Dar avem credință în Dumnezeu că ne va ajuta să trecem și peste aceasta. Și a treia grijă pe care ne-o spune Evanghelia de mâine este să căutăm mai întâi împărăția lui Dumnezeu și dreptatea lui și toate celelalte ni se vor adăuga nouă. Matei 6 cu 33. Da, trebuie să căutăm împărăția lui Dumnezeu, pentru că doar căutându-o, mergând la biserică, împărtășindu-ne cu Sfintele Taine, trupul și sângele Mântuitorului Hristos, făcându-ne fiecare dintre noi canonul de rugăciune, putem să sperăm că vom ajunge la marele scop al vieții până la urmă, a fiecăruia dintre noi, mântuirea. Închei scurtul meu cuvânt din această zi, în primul rând, dorind să-i mulțumesc Preacucernicului Părinte Emanuel pentru că mi-a dat binecuvântare și spunând că voi reveni cu drag aici la dumneavoastră în parohie ori de câte ori timpul îmi va permite. Vă îndemn cu a treia grijă
pe care noi, fiecare dintre noi trebuie să o avem. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și dreptatea lui și toate celelalte vi se vor adăuga vouă. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi, cu toți. Amin.